Salutare prietenii Casei Rinaldi, un nou sezon, o nouă rețetă. Astăzi preparăm sosul puttanesca, exclusiv din produse Casa Rinaldi. Rețete preparate din produsele acestei minunate mărci care ne face viața mai gustoasă. Deci, să vedem ingredientele pentru sosul puttanesca. În primul rând, avem nevoie de roșii. Voi folosi polpa di pomodoro de la Casa Rinaldi sau puteți folosi pelati sau chiar passata di pomodori. Așa, un alt ingredient la fel de important sunt caperele. Caperele le vom toca, așa, filet de anșoa sau hamsi. Și vreau să vă prezint un amestec de usturoi și peperoncino. Un produs care vă va scăpa de stres atunci când vreți să preparați. Ca să evitați tocatul usturoiului și a ardeiului, folosiți acest produs. Și desigur că, iată, ingredientul cheie al sosului puttanesca sunt olivele. Noi vom folosi olive Kalamata fără sâmburi de la Casa Rinaldi. Deci, să începem prepararea. Vom toca caperele și hamsii. Iată-le, capere în sare. Perfect. Le puteți clăti sub jetul de apă pentru a scăpa de sare, dar eu le voi lăsa pentru că vreau ca sosul nostru să fie mai sărat, cu un gust mai pronunțat. Caperele de la Casa Rinaldi le poți folosi de fiecare dată când prepari sosuri. Adaugi doar câțiva mugurași și gustul va fi pe măsură. Iată-le aici, acciughe sau filet de hamsi. Doar câteva file de acest peștișor și gustul sosului la fel va căpăta o aromă deosebită, o aromă de mare, ceea ce ne lipsește nouă atât de mult. Așa. Iată, Kalamata e un produs de top, delicios, extraordinar. Kalamata le vom adăuga la sfârșit. Acum, prieteni, nu ne rămâne decât să începem să prăjim toate aceste ingrediente. Desigur vom folosi uleiul extra virgin de măsline de la Casa Rinaldi, un produs 100% original. Aveți grijă atunci când procurați uleiul de măsline să nu fie contrafăcut și alegeți doar brandurile de calitate care vă inspiră încredere. Mie mi inspiră încredere doar Casa Rinaldi. Adăugăm un pic de ulei. Voi adăuga produsul despre care v-am vorbit mai devreme. Iată-l aici, aglio olio peperoncino. Totul în tigaie. Grație acestui produs îmbogățiți aroma uleiului cu usturoi și peperoncino. Fiți foarte atenți atunci când aromatizați uleiul. Usturoiul se arde foarte repede. După ce am călit ușor usturoiul și peperoncino, ardeiul iute, adăugăm caperele și fileul de pește. Amestecăm. Acum imaginați-vă, prieteni, ce buchet de arome. Ulei de măsline, usturoi, capere, filet de hamsi și, desigur, peperoncino. Aceasta ar putea deja fi baza sosului. Nu vă rămâne decât să adăugați paste, dar eu voi adăuga și polpa di pomodoro, adică roșii cu bulețe. Iată-le aici. Amestecăm. Atenție la prepararea sosului puttanesca. Filet de anșoa e un produs destul de sărat, dar și caperele în sare, la fel. De aceea fiți atenți să nu adăugați sare atunci când preparați sosul. Deja și-a luat doza de sare din produsele pe care vi le-am enumerat mai devreme. Eu voi adăuga doar un pic de piper, mai bine zis un mix de boabe de piper. Totodată vă îndemn, prieteni, să folosiți și roșii proaspete la prepararea sosurilor dacă le prindeți în sezon. Astfel, sosul va avea un aspect
mai rustic. O aromă extraordinară. Roșii, usturoi, peperoncino, capere și filet de anșoa. Într-adevăr, o aromă deosebită. Originea acestei rețete e controversată. Știți deja, mai multe regiuni pretind că anume acolo la ei a luat naștere sosul putanesca. Noi nu o să încercăm să căutăm rădăcinile. Pentru noi e important să obținem gustul acesta original de sos italian putanesca. Așa, sosul este aproape gata. A venit timpul să adăugăm olivele. Rețeta originală presupune olive di Gaeta. Noi vom adăuga olivele Kalamata, la fel, cu un gust bogat, un gust care îmbogățește orice mâncare. Vă îndemn, prieteni, să adăugați olivele Kalamata sau cele verzi, de ce nu, la prepararea sosurilor din carne sau din legume. După cum ați observat, rețeta de astăzi am putea să o numim o rețetă vegetariană, așa că dacă împărtășiți acest curent, fiți atenți la preparare. V-ați convins că e foarte simplu. Acum lăsăm doar pentru câteva minute să fiarbă. Între timp pregătim pastele. Pentru rețeta de astăzi am ales linguine de la Casa Rinaldi. Iată-le aici, paste de calitate. Tot ce trebuie să faci e să le fierbi al dente în apă sărată, iar sarea o adaugi doar când apa începe să clocotească. Fierbeți al dente, după care aruncați pastele în sos. Atât. Anume acest lucru îl voi face eu acum. Iată, sosul este gata. Acum, prieteni, adăugăm pastele direct din cratiță în tigaie, cu un pic de apă în care au fiert. Așa. Perfect. Amestecăm. Ia priviți cum se scaldă aceste linguine în sosul putanesca. O aromă extraordinară de măsline, capere, filet de anșoa, peperoncino și usturoi, și totul în ulei de măsline extra virgin. Acum, prieteni, e timpul să aranjăm în farfurie. Oh, da! Priviți, priviți cum arată. Puteți adăuga un pic de pătrunjel tocat sau câteva frunze de busuioc. Prieteni, vă doresc poftă bună și nu uitați, mâncați sănătos, dar în primul rând gustos.